cred că până acum, de când călătorim noi în Vietnam, am stat la cele mai bune cazări din punct de vedere al prețului și al confortului, să zic. Poți să iei apartament sau, studio, cam cum am închiriat noi, cu 30.000 de euro. Cat Ba e o insulă foarte turistică. Sunt undeva la 16.000 de locuitori, dar în fiecare an vin cam peste 2 milioane de turiști. Feribotul e foarte vechi, e o rablă, dar ne-a costat doar 2 lei de persoană. Salutare din Haiphong! Suntem tot în nordul Vietnamului, dar de data asta am ajuns pe coasta mării. E al 3-lea oraș ca mărime din Vietnam și e un port maritim important aici, în partea nordică a țării. Nu e deloc un oraș turistic, oamenii se miră foarte tare când ne văd pe stradă. Marea majoritate a turiștilor ajung doar pe Cat Ba, insula Cat Ba, care e vis-a-vis de oraș, de port. Vin direct cu autocare din Hanoi sau din Ninh Binh. Deci nu prea se opresc aici turiștii și de asta se miră localnicii să ne vadă pe aici. Locuim pentru 3 săptămâni într-un cartier nou al orașului. E un complex rezidențial foarte, foarte întins. Toate spațiile de locuit sunt construite în același stil. Clădiri cu apartamente, vile individuale, duplexuri și tot arată foarte, foarte bine în jur, e foarte bine pus la punct. Sunt și zone verzi, parcuri, terenuri de tenis, există școală, este mall, tot felul de cafenele, deci chiar ai cam tot ce îți trebuie în jurul locuinței, în cadrul complexului rezidențial. Noi am mai văzut genul ăsta de complexuri rezidențiale și în Malaysia sau în Cambodgia, doar că niciodată n-am văzut unul atât de întins și cu absolut tot ce ai nevoie, adică chiar și școală și tot. Complexul se numește Vinhomes Imperia și nu e singurul din oraș, sunt mai multe și există transport public gratuit între ele. Și practic acum, dacă stăm într-un astfel de complex, avem și transport cu autobuzul gratuit în oraș. Nu în tot orașul. Nu în tot orașul, dar putem merge până în zona centrală. El, da. Putem să mergem până în zona centrală cu autobuzele care fac legătura între cele 3, că sunt 3 zone unde au ei compania asta, unde au cartiere moderne și noi și care încă sunt în construcție unele. Cum ziceam, arată totul foarte, foarte bine. Și aproape că îți vine să te muți aici. Dacă lucrezi remote, ți se pare chiar un loc fain. Atât doar că în momentul în care ieși din cartier, împrejurimile nu arată foarte bine. Și e un râu care se varsă în mare și pe care circulă constant barge. Da, o să mergem și în partea, să zic, mai veche a orașului. Da. Pentru că noi am văzut când am venit de la tot autocarul care a venit în oraș, am văzut cum arată și orașul în partea lui mai puțin nouă și e cumva specific vietnamez, adică clădiri înghesuite, clădiri mai vechi, doar că pare că se construiește foarte mult în oraș, adică sunt foarte multe proiecte imobiliare care urmează să treacă în faza de construcție. Am uitat să vă spunem și cât plătim pentru cazare. Pentru un studio cu bucătărie și baie plătim 75 de lei pe noapte. Da, imensa sumă de 75 de lei pe noapte. Imensa sumă, da. Și avem tot inclus, evident, ca și cheltuieli, plus curățenie în fiecare zi, dacă vrem. În fiecare zi, dacă vrem, da. Schimbat prusoape, deci cam tot ce trebuie pentru a locui în condiții bune și foarte bune. Din ce am văzut ei, în momentul în care demarează un astfel de proiect, scot la vânzare apartamentele sau vilele de când sunt în stadiu de proiect. Doar că nu se achită avans integral sau e, nu știu, maxim 10%. Da, nu știu exact. M-am uitat. Citit foarte mult. Nu știu exact cât costă acum, dar am văzut în alte zone și poți să iei apartament sau, studio, cam cum
Am închiriat noi cu 30.000 de euro. Da, nu e foarte mare, Nu e undeva foarte la mare, da. cât, în 30 și ceva de metri pătrați fiecare. 34, cred. Da, și uite, aici, de exemplu, în zona asta de parcuri unde ne plimbăm acum, prin cartier avem loc de luat masă. Există aici o chiuvetă și două grătare și mese cu bănci. Și mi se pare foarte fain că poți să ai locuri din astea. Da, scrie acolo că e grădină pentru barbecue și scrie care sunt regulile care trebuie respectate. Da, chiar arată foarte bine și liniște. În spatele tău sunt terenuri de tenis. Și aici e un muzeu, din ce am văzut pe hartă. Acolo, un muzeu care a fost o fabrică de ciment înainte. E foarte mult hibiscus prin toate spațiile verzi de pe aici, dar n-am văzut niciodată flori atât de mari de hibiscus. Deci, asta e mâna mea. Și uitați-vă câtă floare. Și sunt și portocalii și roșii. Acum ne uitam pe Google și tot ziceam noi că hibiscusul ăsta pe care îl vedem pe aici parcă seamănă cu trandafirul japonez. Dar e același lucru, adică Da, e o specie de hibiscus. Hibiscusul e denumirea științifică Da, a hibiscus. trandafirului japonez, da. Dar nu e aceeași plantă din care se face ceai. Aia e o altă specie de hibiscus. Da, așa am găsit pe internet acum. Da. Că și trandafirul japonez de mai multe tipuri, mai multe specii sunt. Sunt 4 subdiviziuni. Deci noi suntem în Manhattan, Da. în Haiphong. N-am ajuns încă la New York, în Manhattan, dar suntem aici, da. Deci e Manhattan, unde cartierul sau partea din O subdiviziune, da. unde stăm noi, e Paris, Așa, Veneția și Monaco. Și Monaco, da. Și Monaco e cea mai de lux, pentru că acolo nici nu poți să intri, adică e o poartă și un pasnic. N-am încercat să mergem. Sunt pasnici în mai multe locuri, dar într-unele zone, cum e asta Monaco, nu prea ai acces dacă nu locuiești acolo. Cred, n-am încercat să intrăm, dar părea un pic mai închis cumva. Sunt Select, așa. garduri și da, părea că nu poți să intri decât dacă treci pe la pasnic, să-i arăți probabil cartela sau ceva că locuiești acolo. Așa că momentan ne-am permis Manhattan, nu avem bani de Monaco. Nu știu că erau acolo cazări, că n-am văzut pe hartă, dar Nu prea cred, că alea sunt mai mult vile individuale, da. care costă sute de mii de euro. Nu prea cred că ar cumpăra cineva un spațiu din ăla pe care să-l pună pe Airbnb. Da. Dar da, plătim un preț foarte bun și cred că până acum, de când călătorim noi în Vietnam, am stat la cele mai bune cazări din punct de vedere al prețului și al confortului, să zic. Da, și în Turcia a fost ok. Și în Turcia, dar aici parcă sunt și mai ieftine și confortul Da, cam la fel și sunt foarte curate. Noi nu am avut probleme la cazare până acum în Vietnam. Chiar sunt foarte curate. Haiphong a fost foarte afectat atunci când a fost taifunul Yagi, pe care l-am prins și noi în Hanoi. Și prin unele locuri mai vezi urme ale taifunului. Pentru că aici a fost mult mai puternic față de cum l-am simțit noi în capitală. E pe coasta mării și impactul a fost mult mai puternic. Am venit în centrul orașului, o luăm la pas, pentru că vrem să găsim cartierul francez, în care ar fi mai multe clădiri din perioada în care Vietnam a făcut parte din Indochina franceză și sunt clădiri din perioada colonială. Deci am văzut că seamănă cu clădirile din Hanoi, din capitală. Sunt restaurate, conservate și de obicei sunt sedii de bănci sau opera, muzee. Da, instituții publice. Da, și vrem să le vedem. Da, orașul este liniștit, acum e ora prânzului și lumea încă nu a ieșit la partea de relaxare a zilei, adică sunt la lucru sau la școală. De obicei înspre seară e activitate și toată lumea este în parcuri și fiecare se relaxează după ziua de muncă. Și atunci e mai fain în oraș spre seară. Da.
Acum e fain că te poți plimba mai lejer, adică nu, nici trafic nu prea e. Dar nici nu mi se pare așa, nu mi s-a părut deloc trafic, cum vedeam în orașele mari din Vietnam. Și totuși ăsta e al treilea și sunt vreo 2 milioane de locuitori, dar nu mi se pare așa sufocant și agitat și... Ideea e că e întins cumva, adică e foarte... N-am văzut până acum zone din astea, cartiere foarte aglomerate ca și blocuri cu multe etaje și sunt case din astea de lor cu maxim 2-3 etaje și atunci cumva nici densitatea nu e foarte mare. Sunt multe zone din astea pietonale, adică trotuare largi unde nu circulă scutere și biciclete prea mult. Nu circulă scutere pentru că au făcut trotuarul mult mai înalt și nu au cum să le urce. Da, nu ne pot nici măcar parca. Da. Și toată zona asta din centru e așa o insulă lungă, practic, unde sunt parcuri în mijloc, de parte și de alta trotuare largi. Mai sunt cafenele, cum se vede și pe aici, și mici tarabe cu mâncare, cartofi prăjiți. Uite aici tablouri. Bine, asta sunt, mamă, sunt pictate. Nu e pictate. Mamă, ce fain arată. Astea sunt făcute cu nisip. Așa apar. Nisip, quartz, scoici, cristale, nu știu exact ce sunt, dar arată foarte fain. Și uite, acolo cu sapa. A, dar astea nu sunt pictate. Nu? Nu cred. Am văzut și pictate și arată artă. Dar astea nu sunt pictate. Da, asta e poză. Da, da. Doar înrămată. Da, de la distanță. Dacă mai găsim să vă arăt cum sunt alea pictate. Ceva de, nu știu, n-am văzut niciodată tablouri așa faine. Da, și cum ziceam, exact cum se vede și în față. Numai un trotuar foarte lat și pe partea cealaltă, în sensul opus de mers tot la fel e. Da, sunt multe parcuri și foarte aerisit așa, adică chiar poți să te plimbi lejer. Și asta ne-a cam lipsit. Da, Și mai ales după ce am fost aproape o lună într-o zonă turistică, foarte turistică, cum e Ninh Binh. Mai mult de lună. Mai mult de lună lună. jumate, că am stat și la Sapa. Da, corect. Deci 6 săptămâni aproape. Atunci parcă ne prinde bine așa. Da, un oraș unde să nu ai turism, Da. aproape deloc și... Uite cât costă benzina. Nu dau seama acolo, cu 19.000 de doni și aia. Da, Da. deci aia vine cam 3,50 lei litru. Mamă, ieftin. Păi da, mă gândeam că e ieftin, la câte scutere sunt, dacă n-ar fi rentabil, nu ar merge atâția. Da, dar chiar ieftin. Francezii au dezvoltat orașul pentru că era nevoie de un port important în Indochina și mare parte din ce e azi orașul e din perioada colonială. A fost prima așezare cu electricitate din Vietnam și din Indochina. A și fost devastat de războaie, pentru că și după ce s-a terminat războiul din Vietnam, a fost bombardat de americani și acum e în plină dezvoltare. Cum ziceam, se construiește foarte mult, se modernizează infrastructura și mi se pare că se mișcă lucrurile destul de repede. Ce frumos sunt bonsai, sau cum se numesc. Da, bonsai, cred. E plin de ei, am văzut cam peste tot prin oraș. Că noi ne-am mai plimbat înainte să facem vlogul. Ei pun la temple și la instituțiile publice, au la intrare câte un bonsai sau doi de pe o dată și de alta intrării. Și uite, aici este opera. Sunt o grămadă de copaci care au fost doborâți când a fost taifunul și pe care i-au replantat. Dacă se vede jos cum au ridicat pământul în jurul lui. Da, și-au pus bare de susținere și i-au învelit în niște pânză
Așa, perfuzie. Da, zici că e o perfuzie, da. Da, nu știam că se poate, sincer, să replantezi un copac așa mare. Probabil de asta l-au învelit în pânză ca să nu... Păi da, să nu se usuce. Să nu se usuce, da. Și cred că l-a și curățat sus, că nu mai Mă are gândesc vârf. că cum nu mai are rădăcini până prinde iar, poate de asta bagă perfuziile astea. Dar sunt foarte mulți în oraș care sunt așa. Copacii ăștia mai mari. Cred că au fost foarte mulți care erau măcar un pic culcați dacă nu rup de tot. Păi în Hanoi erau 18.000 de copaci la pământ, aici îți dai seama, au fost și mai mulți. Aici a fost puternic, rău de tot. Noi când vedeam ce e aici, ne era și frică de ce o să fie și în capitală, da. Și am mai redus din intensitate. Vrei să lămânzi o apă de la Tonomat? Nu. Da, asta e fain în Vietnam, în multe locuri și mai ales în parcuri și în locurile astea în care e mai mult trafic de populație. Sunt tonomate, ceaiuri, apă, sucuri și prețul e ca în supermarket, adică nu sunt Nu mai peste tot. scumpe. Nu peste Da, tot. depinde de oraș, da. Da, deci dacă vrei să știi dacă e oraș turistic sau nu, te poți uita la un tonomat din ăsta. Că, de exemplu, aici apa e 5.000, cam cât e și în supermarket. Supermarket e cam 4.000, deci Adică cât? 20 de bani în plus aici, la tonomat. Un leu, cât e 5.000? Nu, 90 de bani. 90 de bani o apă din aia mică, De jumate. de jumate, Da, în orașele turistice era cam 20.000, 10.000, 15.000, depinde de oraș. Cel mai turistic era cam 15-20.000, deci de 3-4 ori. Da, da. Haiphong e capitala auto a Vietnamului. Mașinile VinFast pe care le-am văzut în toate orașele pe care le-am vizitat până acum sunt fabricate aici. Ei produc autoturisme electrice, motociclete și autobuze. Și suntem familiarizați cu ele pentru că în mare parte din orașe am folosit taxiurile turcoaz, care sunt VinFast, electrice, și pe care le chemi, la fel cum chemi Uber, Grab, ai nevoie de număr de Vietnam ca să-ți instalezi aplicația, ca să-ți faci cont pe aplicație și îți chemi taxi la fel ca la Uber și Grab. Transportul cu compania asta de taxi e cel mai ieftin din Vietnam. Și mașinile sunt noi, vin repede, sunt foarte curate și chiar n-am avut probleme. Și e diferență destul de mare de preț între Grab, spre exemplu, și compania asta de taxi, care am uitat cum se numește, sincer. Știu doar că sunt mașinile turcoaz și o să vă lăsăm în descriere link către aplicație, pentru că dacă veniți în Vietnam, sigur o să o folosiți. Da, mașinile astea chiar arată foarte bine. Sunt mai multe mașini din astea de familie, așa micuțe, dar sunt și mașini care sunt cumva între mașini de teren și SUV-uri. Dar chiar arată foarte bine pentru niște mașini electrice. Da. Și mi se pare fain că, uite, o companie de taxi a cumpărat doar mașini din astea, adică flota e formată doar din mașini VinFast. Autobuzele astea noi, care sunt prin orașe, sunt tot VinFast. Da, și se preconizează ca în Hanoi, în capitală, până în 2030 să fie doar autobuze electrice și VinFast, pentru că e unul din cele mai poluate orașe și vor să reducă asta cu transportul comun, măcar cu consumul de carburanți fosili. Și în aplicația asta de care vorbeam poți să iei și motocicletă, cum e și la Grab. Dacă ești o persoană, poți să iei motocicletă sau scooter. Vine omul, are la fel îmbrăcăminte turcoaz și îl chemi tot prin aplicație și te duce unde ai nevoie. Și poți să iei și mașină, să închiriezi mașină pe anumite intervale orare, adică 4 ore, 7 ore, sau chiar pe distanțe. Și atunci dacă vrei să mergi cu mașina, de exemplu, să vizitezi mai multe locuri, stabilești acolo o distanță și intervalul orar și îți apare prețul estimativ cât ar fi pentru... Și se poate plăti și cu cardul, nu ai plătit mai mult cash, pentru că... N-am mai introdus cardul în aplicație, Dar se poate și cu card internațional și tot felul de aplicații care sunt folosite de ei pentru plată, ca și Alipay sau UnionPay sau tot felul. Dar oricum, salvezi foarte mult timp și energie cu aplicațiile astea, pentru că nu mai stai să te înțelegi cu șoferul, să-i arăți pe hartă unde să te ducă, să îl întrebi cât costă, tu știi exact dinainte
i-ai arătat, adică ai pus punctul pe hartă unde trebuie să mergi și e mult mai simplu. Plus că sunt mașinile astea noi și foarte curate și când te duci să-ți pui bagajul în portbagaj, nu te trezești că are cine știe ce în portbagaj și că e mașina veche și vai steaua ei. Așa chiar a fost foarte bine. În dimineața asta am venit pe insula Catba. E cea mai mare insulă din Golful Halong. Și am venit aici pentru o zi. Am plecat dimineață pe la 7:30 și o să stăm până spre seară. Și din oraș, din port, există feribot până pe insulă, pe Catba. Și asta am făcut noi dimineață. Am luat autobuzul local până în port. De acolo ne-am urcat pe feribot, după care am luat un alt autobuz pe insulă până în stațiune. Da, și asta a însemnat cam 2 ore și jumătate. Da. Pentru că am stat pe feribot un pic mai mult, deși trebuia să plece mai devreme, dar n-am plecat și autobuzul local tot așa. E și varianta cu transfer, sau cum să zic, un autocar exact din oraș, din Haiphong, până în stațiune și ăla durează cam o oră 45, din câte am înțeles. Doar că noi trebuia să plecăm mai dimineață pentru a prinde respectivul autocar și n-am vrut să plecăm chiar la 6 dimineața, așa că plecăm pe la 7:30 și din acest motiv n-am luat autocarul respectiv, pentru că e mai rar. Uite ce frumos se vede. Feribotul e foarte vechi, e o rablă, dar ne-a costat doar 2 lei de persoană. Așa că nu prea ai ce să comentez la 2 lei. Da, sunt și ceva mai nou, doar că mai noi, modele mai noi, doar că alternează, adică merge ba unul mai vechi, ba unul mai nou. Da, și depinde cum îl prinzi. A durat cam jumătate de oră să trecem de pe un mal pe celălalt și merg și autocare, și scutere, și mașini, și oameni pe același feribot, da, tot ce încape. Dar oricum, așa, cu transferul ăsta, cu autobuzul local, e foarte ieftin, cu tot cu feribot, undeva până în, cât vine, așa, deci vreo 6 lei de persoană, cam așa, pe sens. Cu tot, Cu tot, cu tot. Cu transferul ăla. Da, și toate autobuzele și feribotul. Bine, noi puteam veni dimineața mai devreme, că la 5 e primul autobuz din dar asta local. Prea devreme. Da, și la 5 e și primul feribot, deci puteam să fim aici la ora 7. Există și... Doar că ce? Aia am să zic, de telecabină. Ok. Există și telecabină. Deci poți să treci din Haiphong până pe Catba cu telecabina. Am văzut telecabina de pe feribot, doar că pornește abia de la ora 9 dimineața. Da, în lunile astea mai reci ale anului, când nu e sezonul în Asia, e doar de la 9 până la 2 la prânz. Și atunci noi am plecat mai devreme. Nu mai știi cât costă? 50.000 de dongi, deci aproximativ 9 lei. Deci și telecabina e ok. Da, doar că și distanța scurtă. Da. I-am zis că mai bine mergem cu feribotul ca să vedem în aer liber, că dintre cabine e închis. Uite ce fain se vede aici, o plajă și un resort, un hotel. Și roca asta, cât de clar se vede cum e erodată și zici că e tăiată, vezi? Am găsit o alee pietonală fix pe malul mării
Și chiar e foarte fain să te plimbi pe aici, pentru că vezi tot peisajul. Bate și vântul. Bate vântul, e vreme numai bună de plimbat, pentru că nu mai sunt căldurile alea, temperaturile alea foarte mari în Vietnam, mai ales aici în nord. Și începe să-mi placă. Adică nu mai e disconfortul ăla din cauza temperaturii. Sunt foarte multe hoteluri, resorturi, cam pe fiecare plajă, dar din ce ne-am uitat pe hartă n-ar fi plaje private, adică chiar dacă au hotel exact pe plajă, plaja e tot publică, deci nu trebuie să fii cazat neapărat la hotelul ăla ca să ai acces la plajă. Cat Ba e o insulă foarte turistică. Sunt undeva la 16.000 de locuitori, dar în fiecare an vin cam peste 2 milioane de turiști. Vin pentru plajele cu nisip alb, pentru apele turcoaz, pentru trekking, pentru că o mare parte din suprafața insulei o reprezintă Parcul Național Cat Ba. Și o suprafață foarte mare, împădurită, sunt rezervații naturale și da, e o destinație de vacanță. Când te gândești că a fost doar un sat pescăresc și acum e o stațiune atât de turistică și principala activitate e turismul, nu prea îți vine să crezi. Sunt hoteluri de la foarte ieftine până la resorturi de lux. Da, și ceea ce se vede pe Cat Ba sunt încă urmele taifunului, pentru că acum mi-aduceam aminte că insula a fost dintre primele evacuate atunci când urma să vină taifunul. Aici a fost cel mai puternic, gradul 5, undeva pe la 200-250 de km pe oră avea vântul și foarte multă lume a fost evacuată, că aici sunt și sate din astea plutitoare și sate mai puțin dezvoltate și încă se vede și prin pădure, sunt foarte mulți copaci căzuți și în oraș se văd urmele cu multă tablă încă smulsă. De când am ajuns pe insulă am văzut că se tot construiește, cam în fiecare parte, fiecare colț al insulei sau cum să zic, se construiește foarte mult și aici văd că se face ceva resort sau nu știu dacă e complex rezidențial, dar în partea cealaltă, chiar cum intri în oraș, în stațiune, se construiește mai complexul rezidențial, cu blocuri, cu vile și asta cumva strică puțin atmosfera, adică e gălăgie, se aud macarale și... Probabil dacă vii peste 3, 4, 5 ani o să fie gata tot și o să fie foarte fain. Dar acum încă nu e. E foarte mare gălăgie și praf, macarale peste tot. Și da, cam în toată zona asta portoară se construiește. Și asta se întâmpla și dincolo, pe partea cu portul, cu Haiphong. Și acolo se construia. Pentru că înainte exista un speedboat, un feribot mai rapid. Da, care pleca chiar din oraș. Care pleca chiar din oraș, pe care îl foloseau mai mulți turiști sau chiar și localnici dacă se grăbeau, pentru că e un pic mai scump. Dar acum nu mai funcționează din cauza că se lucrează deci pe o parte și pe alta. Da, și până undeva prin vara lui 2025 nu funcționează. Și așa arată stațiunea. Sunt hoteluri aici foarte multe. Da, e plin de unități de cazare și restaurante. Și imediat după ce ne-am dat jos din autobuz, au și venit taximetriștii la noi, deci oamenii trăiesc din turism și nu mai suntem chiar obișnuiți cu... Adică nu că nu suntem obișnuiți să ne tot abordeze, dar după ce am stat, au trecut deja 2 săptămâni de când am stat în Haiphong și acolo nu are nimeni nicio treabă cu noi, pentru că, vă ziceam, orașul nu e deloc turistic. Toți turiștii vin aici pe Cat Ba și e enervant când vin toți la tine să te întrebe de taxi. Nu te ajută bine, îți dai seama încotro vrei să mergi. Da. Și... ne-am dezobișnuit de asta. Da, și ne-am dat seama că
într-un fel sau altul, ne place mai mult să stăm în locurile astea neturistice. Inițial ne gândeam să venim aici pentru o săptămână, dar am zis hai să venim pentru o zi, să vedem dacă ne place și după vedem. Dar poți să faci și asta, să vii doar o zi, chiar și din Halong, vezi insula și... Da, că sunt multe tururi care pleacă ori din Halong, ori din Haiphong și a inclus și plimbarea cu barca, că nu e feribot, e barcă din asta de croazieră și câteva ore pe insulă, ori să mergi să vezi parcul național, ori să stai la plajă. Eu am vrut să venim pentru priveliște, pentru că se văd foarte fain stâncile de calcar. E ca și la Ninh Binh, doar că aici e apă. Că se și numea Ninh Binh Halong Bay pe uscat. Da, și aici în față e stația de autobuz local. Cu autobuz din ăsta am venit noi din locul în care te lasă feribotul până în oraș. Da, și sunt mulți kilometri, am crezut că sunt doar vreo 5, dar sunt cam 18-20 Păi am mai km. mers încă jumătate de oră cu autobuzul. Deci varianta asta e cea mai ieftină. Să vii cu autobuz local, să iei feribotul ăla de 2 lei la propriu și să continui cu autobuzul local de pe insulă. Dar dacă ai noroc să prinzi și feribotul și autobuzul, faci mai puțin, adică poți să faci 2 ore. Am fost în stațiune, ne-am plimbat pe acolo. Am vrut noi să urcăm la un punct de belvedere pentru că am văzut pe hartă un fort și am zis că dacă urcăm acolo sigur avem priveliște faină, doar că am ajuns la un gard și scria că e bază militară și ne-am întors. Da, deci pe hartă și pe Maps.me și pe Google apar diferite puncte de atracție. Da. Și puncte de belvedere și locuri unde poți să mergi să faci fotografii de sus. Doar că, cum ziceai, acolo era poartă, pentru că era ceva bază militară, sau a fost, nu știu exact, și spre 2-3 plaje era traseul aproape imposibil de mers pentru că era foarte mulți copaci căzuți. De la Taifun, da. n-am mai curățat și stâlpi și toate scările sau poteca era aproape imposibil de trecut pe acolo. Și în Parcul Național de care vă spuneam, Parcul Național Catba, sunt trasee de trekking, doar că mai înainte ne-am uitat la review-uri și mai mulți care au fost recent spuneau că nu sunt curățate potecile, că au căzut foarte mulți copaci atunci. Da, și oricum pentru asta ar trebui să luăm o zi. Da. Da, acum așa nu știu că dacă... ne-am întors la plajă și stăm aici pentru că e umbră, bate briza și o să plecăm imediat, adică n-a fost o zi așa cum ne așteptam. Da, noi ne grăbeam, am zis că să avem timp să mergem și la punctele de belvedere și la 2-3 plaje și să urcăm și să stăm un pic la, așa, în natură, doar că vreo 2-3 trasee erau închise din cauza copacilor și altele văd că nu sunt deschise, nu știu, de când. În oraș se lucrează peste tot, inclusiv la hoteluri, cam zici că toată stațiunea e așa într-un șantier și nu pot să zic că îmi pare rău că am venit, pentru că mi-a plăcut faleza aia și zona aia pietonală. Da, și peisajul și măcar știm că am fost. Dacă o să ne întoarcem în câțiva ani, probabil o să fie totul gata și o să fie altceva. Ai ce să faci ca și excursie, adică poți să iei excursie cu barca printre insulele astea mici din zonă sau poți să mergi în trekking în Parcul Național sau să le combini. Cam asta fac, adică toată lumea care vine aici cam o zi, 200 maxim și ia câte un tur, o noapte, 2 de cazare, pentru că așa ca și restaurante și unități de cazare sunt mai mult decât în oraș, decât în Haiphong. Și sunt foarte multe resorturi unde poți să stai fără să mai ieși, dacă ești genul de persoană care vrea să stea doar la plajă și la relaxare. Deci cam asta e, o să ne întoarcem imediat. Da, ne pregătim să mergem înapoi, probabil.